Mare sărbătoare în comunitățile creștine. Bun găsit tuturor, sunt Cătălina Biholar, încep știrile Intermedia. Iată și câteva dintre subiectele zilei. Mii de credincioși ortodoxi s-au rugat la unison de marea sărbătoare a adormirii Maicii Domnului la mănăstirea Putna, iar cei catolici au participat la ceremoniile religioase de la Cacica. Aglomerația de pe străzile Sucevei se acutizează în zilele de sărbătoare în toate zonele. Incidentele sunt inevitabile, iar bacul de toamnă vine cu schimbări majore la probele scrise. Detalii despre acestea și alte subiecte în știrile pe larg. Mii de credincioși ortodoxi s-au rugat la unison de marea sărbătoare a adormirii Maicii Domnului la mănăstirea Putna, care și-a celebrat hramul la 15 august. Evenimentele religioase au debutat de sâmbătă, cu aducerea spre închinarea moaștelor Sfântului Iacob Putneanul din paraclisul mănăstirii în baldachinul special amenajat din incinta mănăstirii. În ajunul hramului a fost oficiată slujba de priveghere și prohodul Maicii Domnului, iar în zi de hram, un sobor impresionant de preoți, în frunte cu înalt preasfinția sa Calinic, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, alături de preasfințitul Macarie, episcop al românilor ortodoxi din Europa de Nord, și preasfințitul Damaschin Dorneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. Începutul sărbătorii praznicului adormirii Maicii Domnului, hramul mănăstirii Putna, a debutat de sâmbătă, 12 august, cu aducerea spre închinare a moaștelor Sfântului Iacob Putneanul din paraclisul Sfinții Apostol Petru și Pavel al mănăstirii în baldachinul special amenajat în incinta mănăstirii. Privegherea la praznicul adormirii Maicii Domnului și prohodul Maicii Domnului în ajunul hramului mănăstirii Putna au fost oficiate de un sobor de preoți în frunte cu preasfințitul Macarie, episcop al românilor ortodoxi din Europa de Nord, preasfințitul Damaschin Dorneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților, și starețul de la Putna, arhimandritul Melchisedec Velnic. În ziua hramului, mii de credincioși ortodoxi s-au rugat la unison la marea sărbătoare a adormirii Maicii Domnului de la mănăstirea Putna. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioara și s-a făcut om. Ne bucurăm că vine multă lume aici la biserică, la rugăciune, la recuregere. Am auzit rugăciunea înaltului Calinic, care vorbește de încetarea războiului. Ne rugăm și noi pentru asta, ne rugăm pentru bunăstarea oamenilor, pentru liniștea sufletească și pentru mai bine pentru poporul român. Sfânta liturghie arhierească la praznicul adormirii Maicii Domnului a fost oficiată de un sobor impresionant de preoți, în frunte cu înalt preasfințitul Calinic, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, alături de preasfințitul Macarie, episcop al românilor ortodoxi din Europa de Nord, și preasfințitul Damaschin Dorneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. Că tu singur ești fără de păcat și ai puterea ierta păcatele și ție se cuvine toată slava, cinstea și închinarea. Împreună și Părintelui Celui fără de început, prea Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În cadrul ceremonialului religios au fost săvârșite mai multe hirotonii și hirotesii. În numele Arhiepiscopului Sucevei și Rădăuților a fost conferit Ordinul Crucea Bucovinei câtorva familii de ctitori mai noi ai mănăstirii Putna, iar Ordinul Sfântul Mucenic Ioan cel Nou a ajuns la 17 elevi care au obținut media 10 la evaluarea națională și la cei 2 elevi care au obținut media 10 la bacalaureat. Vrednici sunt! Vrednici sunt! Vrednici sunt!
Mulțumire aducem în aprea Sfințitului Părinte Arhiepiscop Calinic, care a venit acasă, la Maica sa, căci Putna e Maica sa, Măria sa Ștefan a numit această mănăstire Maică a sa, iar Iacob Putneanul, Sfântul Iacob Putneanul a numit-o Maică și moștenitoare a noastră. În al preasfințitul Calinic a primit de la starețul mănăstirii Putna o replică după icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului, aflată sub formă ferecată în argint de către Sfântul Iacob Putneanul în incinta bisericii. Să ne trăiți în al preasfinția voastră într-un mulți și fericiți ani! Mulțumim, preasfințitul! O secundă! În general, eu obișnuiesc să las cadourile acolo unde le primesc. La icoana aceasta, din prudență, n-am să o las. Îi mulțumesc, Părinte. Rămână! Ne bucurăm! La rândul său, preasfințitul Macarie, episcop al românilor ortodoxi din Europa de Nord, a primit și el o icoană replică ferecată în argint. Asemeni, preasfinției sale, Damaschin Dorneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. În cuvântul său de învățătură, starețul mănăstirii Putna le-a vorbit credincioșilor prezenți cu multă căldură și patriotism. Avem un loc pe care îl numim al nostru, o familie, un popor, un neam, putem spune senin că aparținem, că nu suntem ai nimănui, că aparținem Fecioarei Maria. Avem un cer spre care ne putem înălța privirile pline de nădejde. O Bucovină care, chiar dacă este ruptă în două, ea este leagăn al credinței, al patriotismului și al frumosului veșnic. Avem aici și sunt în mijlocul nostru copii frumoși, fii duhovnicești frumoși și vârstnici senini. Avem o salbă de biserici și mănăstiri, oaze de adâncă liniște și rugăciune smerită. Avem voievozi care ne-a apărat țara și credința, sfinți strămoși, între care se rulcește Ștefan. Avem o Putnă, leagăn și moștenirea lui, mănăstirea lui cea iubită, iar dacă astăzi îndrăznim să o numim smeriți și senin Ierusalimul neamului românesc, aceasta se datorează ei, Maicii Domnului, căci Putna a fost întâiul și cel mai frumos dar pe care slăvitul voivod Ștefan i-l a adus Maicii Domnului. Garnitura de tren Suceava-Putna, care de Sfânta Maria a fost formată din două săgeți albastre cuplate, a fost plină în proporție de 90% la dus și plină ochi la întoarcere. De la Gura Putnei până la Putna, salariații stației CFR Rădăuți le-au oferit călătorilor sarmale, cozonac și apă. Costurile au fost suportate de angajații de la Rădăuți și de sindicaliștii Federației Naționale Feroviare Mișcare Comercial Vagoane. Inginera Mariana Andronic, șefa stației Rădăuți, a declarat că au fost pregătite pachete și pentru colegii de la stația CFR Dornești. Sanctuarul Marian de la Cacica a fost în zilele de 14 și 15 august locul unde s-au reunit comunitatea catolică din județul Suceava și nu numai, pentru a participa la momentele religioase organizate cu prilejul pelerinajului închinat Sfintei Fecioare Maria. Un moment emoționant a fost procesiunea cu lumânări în jurul sanctuarului. Pelerinii catolici s-au reunit în număr mare ca în fiecare an la Sanctuarul Marian de la Cacica. În ajunul Marii Sărbători închinată Fecioarei Maria a avut loc Sfânta Liturghie de deschiderea pelerinajului, urmată de Calea Sfintei Cruci, Adorația Euharistică, Sfânta Liturghie pentru tineri, seminariști și persoane consacrate, iar seara a fost săvârșită Privegherea Mariană, urmată de procesiunea cu lumânări în jurul sanctuarului. Fiind cu ani în urmă, nu mulți ani în urmă, decan de Bucovina
Am avut ocazie să vin în fiecare an la această sărbătoare aici la Cacica și nu numai la 15 august, dar în mod special la 15 august, iar apoi ca păstor al diecezei de Iași în fiecare an, acesta este al patrulea an de când sunt păstorul diecezei de Iași și vin cu drag, cu mare drag aici la Cacica pentru ca să simt împreună cu această mulțime de credincioși cinstitori ai Maicii Domnului că formăm împreună o singură familie, familia copiilor lui Dumnezeu. Pentru noi Cacica înseamnă foarte mult, pentru dieceză este acest centru marian în care nu numai acum la 15 august, dar credincioșii noștri vin deseori pentru a găsi alinare, pentru a se ruga, pentru a cere Preacuratei Fecioare Maria sprijin, ajutor în rezolvarea problemelor vieții. Vă îndemn cu toată încrederea să alergăm la Fecioara Maria, să așezăm în mâinile ei toate gândurile și intențiile noastre bune, cu convingerea că Fecioara Maria vrea și poate să ne ajute pe toți. Un moment emoționant în ajunul hramului de la sanctuarul de la Cacica a fost procesiunea cu lumânări în jurul Bazilicii Minor. Pelerinajul de la sanctuarul Maicii Domnului de la Cacica a continuat marți cu Sfânta Liturghie Pontificală a hramului de la sanctuarul de la Cacica. Să se înalțe la Tine, Doamne, ofranda evlaviei noastre și prin mijlocirea prea fericitei Fecioare Maria, pe care ai ridicat-o cu trupul și sufletul la cer, inimile noastre înflăcărate de iubire, să fie îndreptate necontenit spre Tine, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul Tău. Sus inimile. Este mare sărbătoare în Salcea, județul Suceava. Artiști renumiți precum Smiley și Andreea Bănică au urcat pe cea mai mare scenă a orașului, unde au creat o atmosferă vibrantă și au cântat alături de fanilor. Întregite lumini colorate și perdele de fum, grandiosul spectacol a făcut parte din programul intitulat Împreună în orașul Salcea, inițiat de primărie pentru a oferi comunității o varietate de evenimente pe placul tuturor. În orașul, aflat în apropierea Sucevei, s-au auzit sete, cuvinte de încurajare și aplauze pentru copiii care au luat parte la competițiile sportive. Peste 200 de copii au participat la întrecerile sportive organizate de Primăria Salcea și Asociația Trio Educație și Viață. Evenimentele s-au desfășurat luni, 14 august, în orașul din vecinătatea Sucevei. La finalul competițiilor, participanții și mai mici și mai mari s-au distrat, au învățat despre fair play și au încurajat prietenii și, în final, au primit pachete cu dulciuri, medalii și diplome. Perfect! Atenție! Stop! Haideți! Atenție! Stop! Haideți, încurajăm puțin! Hai să aplaudăm pe piticii noștri!
Ești gata? Stai! Atenție! Stai! Bravo! Bravo! Foarte bine! Locul întâi! Hai, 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 hai! Doi! Negru! Seara, mii de oameni au participat la un spectacol susținut de Smiley și Andreea Bănică. Cei doi artiști au creat o atmosferă vibrantă și au cântat împreună cu admiratorii lor. Aglomerația de pe străzile Sucevei se acutizează în zilele de sărbătoare în toate zonele. Acest fapt, coroborat cu faptul că sunt și șantiere deschise pe bulevardul principal, fac ca problema să fie și mai mare. În aceste condiții, o femeie neatentă a fost lovită ușor cu oglinda mașinii de un șofer care se lupta cu aglomerația matinală la ieșire de pe strada Tineretului din cartierul Sucevean-Burdujeni. Ambulanța parcată la fața locului pentru a-i oferi victimei asistență și ancheta poliției au paralizat traficul și așa îngreunat, astfel că alți șoferi au recurs la noi manevre periculoase pentru a-și face loc către bulevardul principal. La câteva sute de metri distanță, pe pasarela CFR, un cal trăgea agale o căruță fără căruțaș. Marți, la orele dimineții, o femeie care traversa strada Tineretului înainte de trecerea pentru pietoni a fost acroșată ușor cu oglinda unui autoturism care era condus regulamentar. Conform polițiștilor, femeia pietoni este cea care a pătruns cu neatenție pe carosabil, deși la câțiva metri se află o zebră. Ambulanța care a ajuns la fața locului pentru a-i oferi îngrijiri victimei, aproape că a blocat intersecția, mașina care a atins-o pe femeie a fost oprită în mijlocul drumului pentru ca poliția să facă ancheta, astfel că traficul a fost complet paralizat pe una dintre puținele străzi care scoate șoferii din această zonă a cartierului Burdujeni. Din nevoia de a-și face loc, unii șoferi au fost nevoiți să urce pe trotuar, alții
au făcut viraje interzise în stradă. Astfel de imagini sunt o obișnuință în Suceava atunci când este zi de sărbătoare, situația în care și șoferi și pietoni se pun în pericol. În acest caz, femeia pieton a fost transportată la spital cu leziuni ușoare, dar șoferul s-a ales cu dosar penal pentru vătămare corporală din culpă. Mai atipică este imaginea acestei căruțe, surprinsă pe pasarela CFR dinspre Burdujeni. La o privire mai atentă se poate vedea cum calul trage căruța în care nu se află nimeni, formând în urma lui o nouă coadă de mașini. Lucrările candidaților de la sesiunea august-septembrie a examenului de bacalaureat vor fi corectate digital. După finalizarea examenelor, tezele vor fi scanate și urcate într-o platformă, de unde vor fi repartizate automat și aleatoriu către profesori evaluatori din alt județ decât județul din care provin candidații. Anunțul a fost făcut de ministrul Educației Ligia Deca. Ministerul Educației a schimbat procedura de corectare a lucrărilor de la bacalaureat. Noua procedură intră în aplicare miercuri 16 august, când încep probele scrise din cadrul celei de-a doua sesiuni a examenului maturității. Imediat după finalizare, lucrările vor fi scanate și urcate într-o platformă de unde vor fi repartizate automat și aleatoriu către profesori evaluatori din alt județ decât județul din care provin candidații. Un pas uriaș de care sistemul de învățământ are mare nevoie. Nu vom mai transporta lucrări dintr-un județ în altul pentru evaluare. Se reduce considerabil riscul producerii unor erori în momentul transcrierii notelor de pe borderou pe lucrare sau de pe lucrare în aplicație în vederea afișării. Sunt doar câteva dintre beneficiile evaluării digitalizate, a scris ministrul Educației Ligia Deca pe contul său de Facebook. Noua procedură de corectare va fi aplicată în viitor la toate examenele naționale, bacalaureat, evaluare națională, concurs de ocupare a posturilor sau definitivat. Conform programului stabilit de Ministerul Educației și publicat pe site-ul instituției, pe data de 16 august se va desfășura proba scrisă la limba și literatura română din cadrul examenului de bacalaureat. Ulterior, pe 17 august, va avea loc proba obligatorie a profilului, urmată de proba la alegerea profilului pe 18 august. Proba la limba și literatura maternă este programată pentru data de 21 august. Rezultatele examenului vor fi anunțate pe 25 august, ocazie cu care vor putea fi depuse și eventuale contestații. Rezultatele finale vor fi publicate pe 29 august. Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă, în parteneriat cu Asociația Institutului Bucovina, organizează Bursa Lucrurilor de Muncă pentru Refugiați. Evenimentul va avea loc vineri pe 18 august la ora 10 la ROA Info Hub în municipiul Suceava. Participarea este gratuită atât pentru angajatori cât și pentru candidați. Bursa este deschisă tuturor persoanelor interesate de un loc de muncă în județul Suceava. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Suceava, în parteneriat cu Asociația Institutul Bucovina, prin Centrul de Urgențe Sociale, organizează Bursa Locurilor de Muncă pentru Refugiați în scopul acoperirii deficitului de personal al angajatorilor, precum și a angajării refugiaților ucrainieni care intenționează să se integreze pe piața muncii. Bursa este deschisă tuturor persoanelor interesate de un loc de muncă în județul Suceava. Evenimentul va avea loc vineri, 18.08.2023, începând cu ora 10, la ROA Info Hub, în municipiul Suceava, pe strada Leca Morariu, numărul 2B. Participarea este gratuită atât pentru angajatori cât și pentru candidați. Refugiații cu experiență în domeniile ospitalității și alimentației publice, confecționării îmbrăcămintei, curățeniei, comerț, transporturi, marketing, contabilitate, dar și necalificați, oferă abilitățile și capacitatea de integrare pentru a se angaja în perioada imediat următoare. Bariera de limbă, cunoscutul impediment în angajarea acestui segment de șomeri, a fost depășită de un număr de 52 de refugiați participanți la cursul de limba română. Se arată într-un comunicat de presă transmis de AJOFM. Oferta angajatorilor pentru acest eveniment cuprinde la ora actuală 69 de locuri vacante în domeniile ospitalitate și alimentație publică, construcții, transporturi. Angajatorii interesați în recrutare pot lua legătura cu organizatorii bursei la numărul de telefon 0230-523-279, tasta 1, sau pe pagina oficială de Facebook a Agenției Județene de Ocupare a Forței de Muncă.
Handbalistul sucevean Daniel Stanciuc a dat lovitura de începere a meciului de fotbal dintre Dinamo București și FC Botoșani, disputat luni pe stadionul Arcul de Triumf și încheiat cu scorul de 1-0. Alături i-a fost Luca Cindrici, triplu câștigător al Ligii Campionilor la handbal. Suceveanul Daniel Stanciuc a dat lovitura de începere a meciului de fotbal Dinamo FC Botoșani, disputat luni pe stadionul Arcul de Triumf și încheiat cu scorul de 1-0. Coordonatorul de joc transferat în această vară de la echipa de handbal CSU Suceava la campioana Dinamo a fost însoțit pe gazon de croatul Luca Cindrici. Acesta este triplu câștigător al Ligii Campionilor și a ajuns în această vară la Dinamo după 4 sezoane petrecute la Barcelona. Albăroșii și-au prezentat săptămâna trecută achizițiile. Am ales Dinamo fără să mă gândesc prea mult, în primul rând pentru oamenii de valoare care sunt aici. Cred că orice jucător român și nu numai visează între ghilimele sau să fie aici, să lucreze alături de astfel de oameni și cred cu siguranță că alături de astfel de coechiperi pot să mă dezvolt mai mult și sper să fie totul bine. Vă mulțumesc! CSU Suceava și Dinamo București se vor întâlni sâmbătă de la ora 17:30 în semifinalele Supercupei României. În cealaltă semifinală, programată de la ora 15, vor juca CSM Constanța și Minaur Baia Mare. Duminică de la ora 15 va avea loc finala mică, iar de la ora 17:30 finala mare. Toate meciurile vor fi transmise în direct pe Pro Arena. Începe acum, doamnelor și domnilor, comentariul zilei. Alături de mine, în studioul știrilor, ca de obicei, jurnalistul Sorin Avram. Bine revenit, Sorin! Bună, Cătina! Bine m-am regăsit! Mă întrebam și te întrebam dacă e cu la mulți ani și pentru tine, da, Marius fiind, tu Marius fiind. Da, nu știu, știu că ești pentru, e cu la mulți ani, pentru că m-am uitat pe niște site-uri și am văzut un preot care e cunoscut la nivel național și spunea, explica acolo că da, este cu la mulți ani și de 15 august și de 8 septembrie, la mulți ani pentru Mariane și Marian. Pe principiul că în toate celelalte cazuri se cunoaște doar data în care cel care a devenit sfânt a murit și este sărbătorit la data la care a murit. Asta era explicația, dar se spune la mulți ani. Se spune. Și lui Marius? Așa, primești? Așa umblă bun. Primești, hai, da? Să fie primit. Putna a fost o destinație, Ierusalimul neamului românesc, a fost o destinație pentru câteva mii bune de credincioși care s-au rugat la unison în fața lor, în al preasfințitul Calinic, preasfințitul Damaschin și preasfințitul Macarie, care reprezintă comunitatea creștină din Europa de Nord. Fastul de altă dată a lipsit, adică zic chestiuni, nu știu, conoruri militare și da, alte fost, situații, au fost pe 2 iulie așa, în special. Da, a fost așa, o să, cine a avut de, n-am văzut că nu era full în curtea mănăstirii, nici politicienii nu s-au călcat pe picioare, au fost unii într-o parte, alții în altă parte. A venit lumea care are de venit. Cu oarecare decență s-a sărbătorit, da, parcă, de data asta. Și a fost multă lume și acolo a fost... cu decență, la, mă uitam așa pe rețelele de socializare, cum îi înjură unii, efectiv, îi face proști pe cei care merg la biserică. La biserică și la moaște și niște răutăcisme din astea și râsete și distracții și îi face în toate felurile pentru că sunt troglodiți, nu au minte, merg la moaște. Acum, eu știu foarte multe persoane cu foarte multă minte în cap, cu școli foarte înalte, bine, care nu, da, au acum, credință. Care, totuși, care e problema? Lasă fiecare credință. Și e liber să omul, facă ce dorește. La baptiști, la de ziua a șaptea, la martirul lui Jehova, sau nu merge nicăieri, e ateu. Dar mă, să-i pui pe toți în aceeași oală, să-i faci proști, înapoiați. Adică, eu dau... delete din prima și nu o stau, adică când văd astfel de comentarii, le șterg și dau delete deșteptului care emite asemenea. Adică poți să spui așa, dar era cu ură. Asta nu mă surprinde, că nu mă mai surprinde nimic. Și de înaltul Calinic. Dom'le, înaltul Calinic noi l-am mai criticat aici, dar poți să o faci cu decență, poți să o faci argumentat, dar nu să începi să-l înjuri. Efectiv, să-l înjuri.
care e problema? Sau pe oricine. Da, sau pe, nu, dar să înjure așa, că în altul care e înjur. Dom'le, stai un pic, adică dacă o faci cu eleganță și cu argumente, dar așa nu. Și mă gândeam că toți au liber pe 15 august, mai toată lumea, și ăștia de înjură și așa să meargă la servici. Bă, dacă tot îi înjuri și îți bagi joc de oameni care merg la biserică și pupă moaștele, se închină, se pun în care își manifestă până la urmă care credința și, în ce formă da, doresc ei. Așa, tu te mă la serviciu dacă tu nu ești în jur. Dar ce crezi că la serviciu cei care au liber n-au timp să înjure pe rețelele sociale? Niște, ăștia, nu știu, hater născuți, nu făcuți, știi? Așa, ură și... Ce am cu omul? Dacă mie nu-mi place muzica, nu-mi plac manele, ce încep să... Ba, mai fac o glumă doar, dar așa, nu încep să înjur pe aia. N-am înțeles. Dar și pe lângă răutate este foarte, foarte multă prostie în stare pură. Ai și aici un exemplu aici, concret? Deci, da, nu, deci prostie profundă, așa, știi? Tu adică ești deștept și alți proști înapoiați, fără argumente, dar să-i vezi pe unii cum scriu. Deci ei sunt proști, efectiv. Bă, sunt cap, așa, și modul de exprimare, și ferească Dumnezeu. Deci ferească Dumnezeu. Și ei trebuie, greșeala este a celor care permit astfel de lucruri. Greșeala e și a colegilor din presă și a tuturor. Noi, când vezi noi să nu intre la discuții, ejectez și să rămâne între ei în bula lor și să înjure ei acolo și să-i facă proști pe toți. Ei care se cred deștepți. Dar hai mai enervat, treci la altceva. Aș trece că la bacalaureat, dar până la bacalaureat facem un mic popas prin stațiile CFR pe ruta Suceava-Putna, la un moment dat, pelerinii care au umplut două săgeți albastre. E o vorbă veche. Pe cuvânt, dacă ar durea prostia, ar fi o atmosferă insuportabilă. Mai e și altă, mai e și altă vorbă, că mama proștilor e mereu gravidă. Mereu gravidă, da. Sunt mamele că trebuie să fie mai... Nu, nu, e una, mama proștilor. Nu poate nici ea. Dar astăzi citeam... A fost un băiat de la Gazeta Sporturilor, parcă, și la partida asta, Rapidul, cu cine a jucat? La bătaie cu 2-0 și a dat două autogoluri Rapidul, Petrolul, și a măsurat decibelii la tribună. Știi că ea cântă tot timpul, galeria. Și la un moment dat, galeria, când a măsurat, avea intensitatea unui, peste intensitatea unui avion la decolare. Și sunt făcute niște studii, 5 minute dacă ar fi fost aceeași intensitate a zgomotului, așa era pericol de surzire. Adică dacă 5 minute ar fi cântat în continuu, da, și la intensitatea aia, puteai să surzești. Eu cred că dacă prostia ar durea, nu ai putea să circuli absolut nicăieri fără niște căști de protecție, cum au muncitorii, cum au cei de pe aeroport care dirigează avioane, cum au pe șantierele navale, sunt, dar cu dublă sau triplă protecție. Etanș, cumva, nu? Știi? Așa de tare. Revenind la excluzie. La cozonaci, la sarmale și la săgeata albastră. Da. A fost moment de sărbătoare, dar chiar e frumos să mergi cu trenul pe... Am vrut să zic că e frumos să mergi cu Putna pe trenul Suceava. Da, așa. Aș fi înțeles. Așa, chiar e frumos. Noi am mers când s-a redeschis gara de la Putna. Când s-a redeschis, când s-a modernizat gara, apoi da, când a fost repus în circulație și a fost efortul conjugat între Federația Sindicală a Ceferiștilor cu mănăstirile Putna și Sihăstria Putnei, a fost un act de voință, pentru că nu este rentabil un traseu de tipul acesta și era și un interes foarte mare din partea transportatorilor rutieri. În rest toate sunt rentabile. Exact. Ei, și în condițiile în care toate celelalte nu sunt rentabile, sau hai să mai băgăm să mai fie una măcar duce undeva trenul acesta. Azi au fost două cuplate ca să, că mai multă lume, 90% încolo era plin, la întoarcere 100%. Doamnele Mariana Androni, că mă cheamă pe șefa stației ingineră la Rădoț, am vorbit scurt la telefon,
au pus bani cei de la stația Rădăuți cu sindicatul și au luat, s-au făcut sarmale, cozonace, apă, nu știu ce. De asta a zis că au făcut pachete și pentru colegii la Dornești. Deci vreo 40 ceva acolo, sunt mulți. Da, Dornești e o stație foarte importantă. E stație și tehnică pentru transportul, pentru transportul de marfă. Și pe vremuri, trenul care mergea către Putna, când nu era săgeată albastră, și în zilele noastre, când nu circulă săgeata albastră, întoarce locomotiva la Dornești. Se stă mult în stație, vreo 20 de minute. E un nod feroviar. Da. Da, frumos gestul așa, și mă gândeam că mi-am adus aminte când s-a redeschis gara. Era cu preoți, cu veselie, cu oameni. Și așa aveam, mi s-a dus imaginea aia și mi-a venit în față o imagine dintr-un film american cu acțiunea se întâmpla cu cowboy prin 1800 și ceva, știi, și cum săpa ăia cu târnăcoape, cum dădeau, și pe finalul filmului se inaugura și gara. Diferența că acțiunea se petrecea în 1800 și ceva și noi eram în 2017-18. Mă gândeam că povestești din filmele cu indieni, din filmele foarte vechi, nu indieni din America de Nord, ci indieni din India, care călătoreau și pe tren. Da, lucrul ăsta se întâmpla în fiecare an la Putna. Pe 15 august veneau pelerinii din satele din jur, câți încăpeau în cele două vagoane câte erau, restul urcau pe vagoane, linia nefiind electrificată. Cum să nu? Da, pe vremuri știu că povestea o n-am asistat, că de-aia nouă din zona asta, de râd, știi că în țară se fac multe bancuri pe seama noastră a celor din regiunea Moldova. Cred că Moldova. Mai mult pe seama moldovenilor decât pe seama celor din Moldova de Nord. Așa, așa, pe Moldova, pe regiunea Moldova, că mergeau oamenii și căutau de lucru prin Brașov, pe unde mergeau așa, pe la Drulmed, pe acolo, pe unde lucrau. Și mergeau pe vagoane și la un moment dat striga câte unul, sârma mă, și trebuia să lase capul jos să nu se lovească. Și de-aia ni se spunea pe vremuri nouă de aici, sârmă. Ți-am spus, trenul de Putna nu are linie electrificată și sârmă nu era, era motorină, altă temă. Nu știu dacă a fost chiar așa, dar ce am auzit eu. Și închizând această paranteză cu sarmale și cozonac, ne întoarcem la educație, da, și noi că spre asta voiam să noi suntem doi proști aici ce ne bucurăm să au dat sarmale și cozonac. Nu ne bucurăm, e inedit. Da, ne bucurăm. Ne bucurăm de parcă noi am fi mâncat sarmale și cozonac. Da, atâta putem și noi, uite și ăștia. Sarmale. Vorbesc de sarmale. Păi așa se, la hram oamenii nu primeau sarmale, cozonac. Ce mă? Hram. Suntem niște... Despre mâncare moleculară nu putem să vorbim. Dacă noi suntem de la țară, vorbim despre sarmale și cozonaci. Dacă eram de fițe, ziceam și eu, câți dintre cunoscuții tăi care vin de la București sau din străinătate vor mâncare moleculară când ajung aici? Și câți vor sarmale, cozonac, piftie, ciorbă rădăuțeană? Uite-te la noi despre ce vorbim și dă seama pe cine cunoaștem noi. Pe oameni din București și din alte locuri care vin să mănânce din astea. La bacalaureat te duc mai departe. Tu ai dat bacalaureatul. Poate mulți dintre cei care scriu mesajele luat. Despre care vorbeai mai devreme, poate că nu l-au dat. L-au luat, pentru că nu erau camere de la vedere. L-au luat, sigur. Ei, acum, pentru această etapă de bacalaureat de toamnă, care începe miercuri, mâine, toamnă, că august-septembrie, probele scrise încep de mâine, da. Corectura se va face într-o formă digitală, a anunțat ministrul Ligia Deca. L-am avut astăzi pe profesorul de fizică. Poate că și la, poate că și la școlile pe care le-a vizitat dumneai zilele trecute. Pe dar nu se dau acolo. Nu se dau acolo. Și mi-a zis domnul profesor Iordache, directorul la Colegiul Național de Informatică Spiru Aret, se scanează lucrările și a zis că sunt foarte multe avantaje. Odată se economisește timp, toate lucrările se intră pe o platformă, se intră cu parolă. Se corectează ca și acum dă tezele la Suceava, la Iași sau la Botoșani. Adică citește totuși cineva lucrarea. Da, evident. Nu e ca la școala de șoferi că pune șablonul și vede dacă ai pus bifa unde trebuie. Nu se scanează, nici nu mai trebuie să în doi colțuri așa, îți dă numele și te bagă acolo prin rețeaua STS-ului, serviciul de telecomunicații. Și dacă nu sunt anonimizate? Nu le anonimizează atunci când le scanează. Am înțeles. Înțelegi? Cu niște coduri, STS-ul se ocupă de transmisiuni, platformă, profesorii de lucrări la Suceava, la Iași sau Botoșan, Vaslui, alea de la Vaslui, Suceava, Botoșan sau Neamț,
se face la fel, nu se mai pierde timpul cu transportul, ia, du, care, așa. Și după aia a zis foarte important și aici m-a rămâi cu o chestiune, acele diferențe foarte mari. Adică auzi că un elev a luat 6 și a făcut contestație și a luat 9. Mie mi-a zis domnul că lucrează de 40 de ani în învățământ și a zis nu se poate așa ceva. Diferență prea mare, zic că maxim un punct la corectură să fie. Restul ce se întâmplă? Greșeli când copiază de pe foaie? La 1, 9 de aici, dai 6 ăla de sub el. Aici sunt și a zis că în cazul ăsta cu digitalizarea nu se va mai întâmpla așa ceva. Sper să nu se găsească alte probleme care să apară cu asta. Putea, de exemplu, cu colțul neîndoit. Da, lucrarea e așa, fără colțul îndoit. Profesorul supraveghetor știe exact cine e acel copil. Poate vedea și pe buletin, poate face alte semne pe lucrări, că știi că se fac semne pe lucrări. Așa... Bine. Nu mai ajunge la cine vrea să fraudeze, va găsi și se va adapta. Chiar asta l-am întrebat pe domnul Iordache și a spus că e zero posibilitatea de a frauda acum un examen. Sperăm să fie așa și să reflecte adevărul rezultatele care apar după. Iar în final, Stanciuc a dat startul meciului Dinamo Botoșani. Da, vorbim despre Daniel Stanciuc și vorbim despre handbal. Pentru el că este cu Cilici sau cum îi cheamă, că mai venit cu un băiat care a fost transferat acum, bun, are 30 de ani. El și cu încă un handbalist transferat și el în vara asta, Daniel de la Suceava, handbalistul ăsta a jucat la Barcelona. Așa, și a luat de 3 ori Liga Campionilor. De 3 ori. Deci e un super jucător croat, Luka Cilic, parcă. Așa? Și e onorant pentru el, adică ăsta este un semn, poate fi un semn, Dumnezeu știe acum dacă nu cred că va juca titular. Să nu fie un premiu de consolare. Să de vedete, nu. Dar e un semn că este apreciat din moment ce clubul a decis, de fapt antrenorul Xabi Alonso, cred că el a luat decizia cineva, să dea lovitura de începere din partea clubului și cu acest super jucător care are 3 ligi ale campionilor. Pentru că Dinamo, din câte știu eu, a făcut vreo 6 transferuri vara asta. Vreo 6. Și a ales pe cei doi, super campionul și pe Daniel. Și este onorant. Și să fie acolo pe Arcul de Triumf cu... Bineînțeles că ei și-au făcut reclamă cei de la handball. I-au atenționat pe suporteri, bă, vedeți că avem încep meciurile. Și știi că la meciurile de handball merge galeria lui Dinamo de la fotbal. Cum la Rapid, la fete, la handbal merge galeria de la fotbal. Și cred că a fost, adică sigur, a fost onoare pentru Daniel să fie acolo. Și mai ales că Dinamo a și câștigat, poate are picior bun, îi trebuie și mână bună să aibă. Mulțumesc pentru discuția de astăzi, Sorin. Doamnelor, domnilor, știrile continuă. Echipele de rugby CSM Bucovina-Suceava și RC Gura Humorului au reluat meciurile oficiale. După o pauză de 2 luni la debutul în faza a doua a Ligii Naționale, sucevenii au pierdut cu 17-82 la Cluj-Napoca, iar humorenii au cedat cu 14-40 pe terenul Politehnicii Iași. În faza a doua a Ligii Naționale de Rugby, RC Gura Humorului a fost repartizată în grupa A împreună cu Politehnica Iași, Știința Baia Mare, Știința Petroșani și RC Bârlad. În primul meci disputat pe stadionul Tineretului din Iași, echipa humoreană a cedat cu scorul de 14-40 în fața gazdelor de la Politehnica. În celălalt meci din grupa A, Știința Petroșani a trecut pe teren propriu de RC Bârlad cu 35-34. CSM Bucovina Suceava face parte din grupa B, alături de CSU Elbi Cluj-Napoca, Steaua București, CSM Galați și CSM Constanța. Duminică, echipa antrenată de Marcel Crețuleac a cedat fără drept de apel la Cluj-Napoca, scor 17-82. Celălalt meci din această grupă dintre CSM Galați și CSM Constanța s-a încheiat cu scorul de 10-43 în favoarea dobrogenilor. În următoarea etapă, programată la sfârșitul acestei săptămâni, ambele echipe sucevene vor juca acasă. Pe stadionul Unirea din Suceava va veni CSM Galați, în timp ce RC Gura Humorului va primi vizita Științei Petroșani. Știrile intermedii au ajuns la final. Urmează starea vremii și subiectele zilei pe scurt. Nu uitați că ne puteți urmări și online, pe paginile noastre de socializare și pe intermediatv.ro. Sunt Cătălina Biholar, toate cele bune!
La noapte cerul va fi parțial noros în majoritatea zonelor regiunii. La vatra Dornei norii vor aduce și averse. Vântul va sufla slab și moderat, iar temperaturile minime se vor încadra între 16 și 20 de grade Celsius. Miercuri va fi în continuare cald în toată regiunea, însă vremea va fi mohorâtă. Potrivit meteorologilor, cerul va fi mai mult noros în majoritatea zonelor regiunii. În prima parte a zilei, la Suceava, Rădăuți și la Vatra Dornei se vor înregistra averse. În a doua parte a intervalului, cerul va fi mai mult noros. La Târgu Neamț însă va fi nourat în prima parte a zilei și va ploua în cea de-a doua. Vântul va sufla slab și moderat cu ușoare intensificări, iar temperaturile maxime vor avea valori cuprinse între 23 și 32 de grade Celsius. Mii de credincioși ortodoxi s-au rugat la unison de marea sărbătoare a adormirii Maicii Domnului la Mănăstirea Putna, care și-a celebrat hramul la 15 august. Evenimentele religioase au debutat de sâmbătă cu aducerea spre închinarea moaștelor Sfântului Iacob Putneanul din paraclisul mănăstirii în baldachinul special amenajat din incinta mănăstirii. În ajunul hramului a fost oficiată slujba de priveghere și prohodul Maicii Domnului, iar în zi de hram, un sobor impresionant de preoți în frunte cu un alt Preasfințitul Calinic, Arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, alături de Preasfințitul Macarie, Episcop al Românilor Ortodoxi din Europa de Nord și Preasfințitul Damaschin Dorneanul, Episcop Vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. Sanctuarul Marian de la Cacica a fost în zilele de 14 și 15 august locul de s-a reunit comunitatea catolică din județul Suceava și nu numai, pentru a participa la momentele religioase organizate cu prilejul pelerinajului închinat Sfintei Fecioare Maria. Un moment emoționant a fost procesiunea cu lumânări în jurul sanctuarului. Este mare sărbătoare în Salcea, județul Suceava. Artiștii renumiți, precum Smiley și Andreea Bănică, au urcat pe cea mai mare scenă a orașului, unde au creat o atmosferă vibrantă și au cântat alături de fanilor. Întregii de lumini colorate și perdele de fum, grandiosul spectacol a făcut parte din programul intitulat Împreună în orașul Salcea, inițiat de primărie pentru a oferi comunității o varietate de evenimente pe placul tuturor. În orașul aflat în apropierea Sucevei s-au auzit râsete, cuvinte de încurajare și aplauze pentru copiii care au luat parte la competiții sportive. Aglomerația de pe străzile Sucevei se acutizează în zilele de sărbătoare în toate zonele. Acest lucru, coroborat cu faptul că sunt și șantiere deschise pe bulevardul principal, fac problema să fie și mai mare. În aceste condiții, o femeie neatentă a fost lovită ușor cu oglinda mașinii de un șofer care se lupta cu aglomerația matinală, la ieșire de pe strada Tineretului din cartierul Sucevean-Burdujeni. Ambulanța parcată la fața locului pentru a-i oferi victimei asistență și ancheta poliției, o paraliza traficul și așa îngreunat, astfel că alți șoferi au recurs la noi manevre periculoase pentru a-și face loc către bulevardul principal. La câteva sute de metri distanță, pe pasarela CFR, un cal trăgea agale o căruță fără căruțaș. Lucrările candidaților de la sesiunea august-septembrie a examenului de bacalaureat vor fi corectate digital. După finalizarea examenelor, tezele vor fi scanate și urcate într-o platformă de unde vor fi repartizate automat și aleatoriu către profesori evaluatori din alt județ decât județul din care provin candidații. Anunțul a fost făcut de ministrul Educației Licia Deca. Handbalistul sucevean Daniel Stanciuc a dat lovitura de începere a meciului de fotbal dintre Dinamo București și FC Botoșani, disputat luni pe stadionul Arcul de Triumf și încheiat cu scorul de 1-0. Alături i-a fost Luca Cindrici, triplu câștigător al Ligii Campionilor la handbal. Echipele de rugby CSM Bucovina, Suceava și RC Gura Humorului au reluat meciurile oficiale după o pauză de două luni. La debutul în faza a doua Ligii Naționale, sucevenii au pierdut cu 17-82 la Cluj-Napoca, iar humorenii au cedat cu 14-40 pe terenul Politehnicii Iași.